De departe, cea mai gravă problemă este întreruperea alimentării cu energie electrică în foarte multe localități prahovene. Reprezentanții electrici, cei care ar trebui să se ocupe de remediere, nu au rezolvat încă această situație. Problema de fond 1 este electrica care nu a reușit încă să înlăture urmările catastrofei produse alaltă ieri, sâmbătă noaptea, ceea ce a creat o situație care n-a mai fost în acest județ din 1970, de la cutremur. Mircea Cosma a criticat și lipsa de interes a autorităților competente vis-a-vis de situația în care se află orașul Comarnic. Avem o localitate care e prizonieră complet, un oraș complet prizonier, Comarnicul. Nu merg pompe de apă, nu merg pompe de căldură, s-au oprit toate instalațiile, nu mai are centrale termice, casă, nu funcționează. Calorifere nu mai funcționează nimic, pentru că noi nu știu ce bambiniști facem. Deși există comandamente locale ale Inspectoratului pentru Situații de Urgență în toate localitățile, problemele au fost rezolvate parțial de către Prefectură și Consiliul Județean, deși intrau în atribuțiile ISU. Lumea nu este pregătită. 2. Comandamentele ISU locale nu există. Sunt niște fantome care se întâlnesc să bea cafea, apă minerală sau nu știu ce. Pentru că a trebuit noi de aici, noi 2, 3, care aveam și altă treabă, să intervenim să cumpărăm de pe piață grupuri electrogene. Atacurile lui Mircea Cosma la adresa Inspectoratului pentru Situații de Urgență au devenit virulente. Nu se cunoaște modul de intervenție la sistemul energetic. Dincolo de orice discuție, m-am ciocnit în această perioadă cu 140 de analfabeți. Nu cu unul. Minimum necesar de cunoștințe energetice nu-l are niciun comitet ISU, nicio comună. Cosma a urecheat și Rom Silva. Angajații instituției au făcut defrișări în timpul sezonului cald, însă nu au oferit un raport exact al acestei activități, astfel încât autoritățile județene să poată face o analiză a riscurilor pe care această acțiune le implică. N-am primit de la Rom Silva, deși am atenționat, situația culoarelor defrișate sau nedefrișate din acest județ. Eu vă atrag atenția, domnul, că nu știu cum vă cheamă, vă atrag atenția. Încă o dată și ultima dată, am glumit până azi. Dom'le, de ce canața copaci nu au căzut niciodată pe liniile astea? Mâine dimineață, comandamentul de iarnă se va reuni din nou. Autoritățile au termen până atunci pentru a rezolva cele mai grave probleme. Totodată vor trebui să întocmească și rapoarte cu privire la activitatea depusă pe care președintele Consiliului Județean le-a solicitat astăzi.